Salut! Am revenit cu clipul cu pompa de apă. Da? Mi-au sosit magneții. Am reușit să-i lipesc pe rotor. I-am lipit de data aceasta simetric, să nu mai aibă lăcașurile dintre magneți, unul mai mare, unul mai mic. I-am lipit cât de cât să fie simetric. Avem doi poli, polul nord-sud, da? Jumătate din magneți sunt sud, jumătate sunt nord. Sunt 7 rânduri de magneți nord, 7 sud. Magneții sunt foarte puternici. Șirul de magneți sunt câte 2 magneți pe șir. Magnetura arată așa, da? Avem 10 mm lățimea lui, lungime 5 cm și grosime 4 mm. Și ca și putere N52. Uitați aici. Nici nu pot să-l dezlipesc. Ok. Să trecem la asamblarea acestuia. Trebuie să am foarte mare grijă. Am prelungit și firele de la motor. Le-am împărțit în două. Bobina secundară cu bobina principală. Trebuie să am mare grijă în momentul când îl pun acum, că o să mi-l atragă foarte tare. Perfect. Haideți să punem capacele.
Să sperăm că este echilibrat. De învârtit cu mâna nu se poate. Să sperăm că nu atinge. Perfect. Acum să punem pe motor. Ok. Este bine. Cred că așa este bine. Să-l vedem dacă bate. Perfect. Bate puțin, da? Să sperăm că... Să-i punem și... o protecție. Să nu ne zboare de aici. Perfect. Ok. O să-l întoarcem invers, firele la noi. Așa. O să punem sub el două cârpe să atenueze vibrația. Să băgăm motorul în priză. Și să începem testul. Aparatul de măsură. Haideți să vedem care e bobina principală și cea secundară. ,1 ohmi.
5,5. Deci aceasta este principala. Asta o lăsăm puțin de o parte. Sper că nu se atinge pe aici. Let's go! Sper că se vede. ...1500 de rotații. ...2000 de rotații. ...3000 de rotații. La 3000 de rotații avem 249 de volți, 250 de volți cu 50 de Hz. Pe bobina principală. Haideți să vedem și secundarul. Sper să nu se atingă între ele. Pe secundar avem 245 de volți, tot cu 50 de Hz. Deci pe ambele bobine, pe una avem voltaj mai mare, herții sunt la fel. Deci avem două ieșiri de 220, 50 de Hz. Asta fără sarcină. Ok. Ca și sarcină, eu am făcut acum aici, deci aveam cele 3 lămpi de dinainte, becul de 100 de W, am mai adăugat 2 spoturi de câte 35 de W și încă 3 lămpi lângă. Pe acestea am estimat eu în jur de 500 de W. Voi pune pe principal, pe bobina principală. Da? Deci avem bobina principală. Putem să facem și un test, după care o să adăugăm și bobina secundară pe celelalte 3 lămpi. Decât că nu o să aducă motorul sarcina pe care eu am pus-o. Ăsta e maximul care îl duce, 2500 de ture pe care îl poate duce motorul în sarcină. Avem 196 de volți cu 43 de Hz și ca și amperaj ...2,3 amperi. Da? Ok. Haideți să adăugăm și cealaltă, bobina secundară, pe celelalte 3 lămpi.
Sper că se vede. Dați să-l dau mai așa. Ok. Deci practic acum avem cele două bobine legate, cea principală la 500 de W, cea secundară la în jur de 300, o singură lampă din asta. Am pus și hârtiuța aici, scrie 155 de W ca și putere, dar consumul e 120 de W. Deci practic avem 360 de W pe astea 3 lămpi. Pe astea 3 lămpi și ok, haideți să dăm drumul. Deci s-a oprit la 2300 de turații motorul, atât poate să ducă. Da? Avem 177 de volți pe puntea principală, pe bobina principală. Și avem pe bobina principală 3,5 amperi și pe cea secundară 1,3. Deci 3,5 cu 1,3. Chiar amperi. Unu 31. Acesta nu s-a încălzit absolut deloc, absolut deloc, pe când acesta este cald. Deci acesta poate fi folosit ca generator fără niciun fel de problemă. Decât că trebuie angrenat cu ceva capabil să-l ducă la 3000 de ture. Absolut deloc nu s-a încălzit. Ăsta deja a început să frigă. De curiozitate să vedem și ce consum este pe motor. Avem un consum de 900 de W. Da? 900 de W și practic aici am avea 500, în jur de 800 de W. Diferența nu este foarte mare, deci este destul de eficient generatorul și chiar nu s-a încălzit deloc, spre surprinderea mea. Celălalt se încălzea un pic, dar ăsta nu s-a încălzit deloc. Ăsta deja frige, o să trebuiască să-l opresc să nu-l ard. Deci, pompa de apă poate fi folosită lejer ca și generator. Deci asta duce, deci fiind de 0,75 de W, duce lejer 0,75 de W. Mulțumesc frumos! Vă aștept la următorul clip. O zi bună!